Nicu Șordan îl pune la zid pe Cristian Popescu Piedone, primarul general al Capitalei, spune despre contracandidatul său că face circ și este un eșec al clasei politice. Nicu Șordan n-a ratat ocazia nici de a lansa câteva ironii la adresa Gabrielei Firea. Edilul spune că nu înțelege de ce nu a fost propusă drept candidat, dacă tot este atât de lăudată. Vă mărturisesc că mi-a luat un timp să înțeleg oamenii care îl votează pe, intenționează să-l voteze pe Cristian Popescu Piedone. Pentru că cred că asta este un faptul că oamenii își pun speranțe într-un om cum este Cristian Popescu Piedone înseamnă un eșec al unei clase politice din care fac și eu parte și un eșec al cumva al spațiului mediatic. Bun, este, cum să-i spun, un măscărici în esență, adică face circ. Edilul Capitalei nu crede că Piedone este modelul de primar pe care l-așteaptă bucureștenii. Am tot gândit care este, care ar trebui să fie dialogul cu cineva de bună credință, că am mare respect pentru oamenii care spun că vor să-l voteze pe domnul Piedone. Care este mesajul pe care, care le-ar fi util? Și în discuțiile pe care le am și eu și oamenii care strâng semnături, ei spun, cei care spun că îl votează, da, știm că este un hoț, spun ei, numai că este un manager. Și atunci eu le-aș pune întrebarea, oare, adică unde vrem noi să ducem Bucureștiul ăsta? Vrem să-l ducem, în opinia mea, acolo unde este Chionul, acolo unde este Paris, unde este Roma, adică unde sunt orașele unde, unde ne place să ne ducem și la care ne place să ne raportăm. Credeți că primarul din Chion merge cu o roabă pe stradă și dă un telefon la fiecare groapă pe care o găsește? Sau este un om care se îmbracă la costum, care vorbește cu marile bănci, cu mari dezvoltatori și care dă un cadru de dezvoltare a orașului? Eu cred că ăsta este modelul. Nici Gabriela Firea nu a scăpat de atacurile dure ale edilului Capitalei. Acesta a numit-o pe Firea un fost administrator extrem de slab, care a adus Radet în faliment și nu înțelege de ce este atât de lăudată. Eu văd că în toate punctajele astea de partid se tot repete chestiunea asta despre cât de bun primar a fost Gabriela Firea și cum eu doar am continuat. Eu am o singură întrebare. Dacă a fost un primar, doamna Firea, dacă a fost un primar așa de bun, de ce nu-i candidatul? Deci eu am găsit datorii curente de 3 miliarde de lei. Adică oricare din creditorii noștri putea să ne blocheze conturile pentru acești 3 miliarde și vreo 30 dintre ei chiar o făcuseră. Și noi trebuia să organizăm Euro 2020 și nu aveam bani de investiții că ne erau blocate conturile.